În acest video vă voi prezenta aparatul ARC 500E de la ProWeld. Invertorul este livrat într-o cutie din carton, în interiorul căreia găsim o valiză din material plastic, care este foarte utilă pentru transport și depozitare. Valiza pentru transport este suficient de spațioasă pentru a acomoda cu ușurință aparatul și accesoriile. Setul de livrare conține peria cu ciocănel pentru îndepărtarea zgurii, cablurile de sudură echipate cu clește de masă și clește port-electrod. Conductorul cablurilor de sudură este din aluminiu cuprat și are secțiune de 16 mm. Masca de protecție din material plastic, manualul cu instrucțiuni pentru utilizare și nu în ultimul rând invertorul ProWeld ARC 500E și valiza pentru transport. Pentru a avea o imagine de ansamblu asupra aparatului, v-am pregătit și o vedere la 360 de grade. Voi continua cu o scurtă prezentare a aparatului. În partea din spate se află butonul pentru pornit-oprit, cablul de alimentare și ventilatorul pentru răcire forțată. Mufele de conectare ale cablurilor de sudură sunt pe panoul frontal, împreună cu butonul de preselecție al amperajului, afișajul care indică valoarea preselectată, LED-ul verde, indicator al tensiunii de alimentare, și LED-ul roșu, care indică o eventuală supraîncălzire a aparatului. Acum voi măsura parametrii la bornele aparatului. Primul parametru măsurat este tensiunea la mersul în gol, care este de 60 de volți. Amperajul maxim indicat de producător pentru acest model este 250 de amperi. Din măsurători am găsit 214,4 amperi. În concluzie, puterea maximă la ieșirea din acest aparat se poate apropia de 13 kW. În continuare, voi începe testele de sudare cu diverse tipuri de electrozi. Pentru asta am pregătit 3 electrozi rutilici de 2,5, 3,2 și 4 mm și 2 electrozi bazici de 3,2 și de 4 mm. Primul test va fi cel cu electrod de 2,5 mm rutilic. Inițierea arcului electric, cât și menținerea acestuia sunt foarte ușoare. Aparatul absorbe din rețeaua electrică mai mult de 16 amperi, care este valoarea limită a siguranțelor uzuale din mediul rezidențial, iar acestea declanșează. Astfel, pentru a vă proteja instalația electrică, vă recomand să nu alimentați aparate de sudură mai mari de 200 de amperi reali în prizele obișnuite de 16 amperi. Cel de-al doilea electrod din acest test este cel de 3,2 mm rutilic. Fiind un invertor construit pentru a suda cu electrozi de până la 5 mm, este de așteptat cu un electrod de 3,2 sau de 4 să nu ridice niciun fel de probleme. Înainte de a testa capacitatea de sudare cu electrozi bazici, voi testa ultimul electrod utilic pe care l-am pregătit pentru acest video, și anume cel de 4 mm. Aparatul are suficientă putere pentru a prinde electrodul și pentru a menține arcul electric. Așa cum spuneam și mai înainte, curentul absorbit de acest aparat depășește capacitatea unei instalații electrice rezidențiale obișnuite de 16 amperi. Astfel, pentru a doua oară în decurs de câteva minute, siguranța instalată pe acest circuit a declanșat. Cu toate că am preselectat un curent de sudare redus de doar 175 de amperi, circuitul electric rămâne în continuare supra-solicitat, aparatul având vârfuri de consum mai mari de 16 amperi, care duc la decuplarea alimentării cu energie electrică. Voi continua cu testarea aparatului la sudarea cu electrozi bazici.
Primul electrod inclus în test fiind cel de 3,2 mm. Și în cazul electrozilor bazici, inițierea arcului nu pune probleme deosebite, chiar dacă aparatul nu este echipat cu funcții de suport, cum ar fi arc force sau hot start. De asemenea, și reinițierea arcului electric se face fără niciun fel de problemă. Am ajuns la ultimul electrod din cadrul acestui test, și anume cel bazic de 4 mm. Și în acest caz, arcul electric se inițiază ușor, se menține ușor și electrodul nu se lipește de piesă. În concluzie, am testat și nu am întâmpinat probleme de funcționare al aparatului pentru electrozi rutilici și bazici de până la 4 mm. Nu am avut la dispoziție electrozi de 5 mm, așa că pentru această dimensiune nu am făcut niciun fel de test. Din punct de vedere al puterii însă, trebuie să aveți în vedere solicitările la care este supusă instalația electrică când alimentați aparate de sudare puternice. Nu vă recomand aparate de sudare cu puteri mai mari de 200 de amperi reali, alimentate pe circuite electrice de 16 amperi. Pentru acestea sunt necesare circuite mai mari, de peste 20 de amperi. Aici puteți să vedeți capetele electrozilor pe care i-am folosit la aceste teste. Mulțumesc pentru vizionare! Dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi și să activezi notificările. E gratuit. În plus, vei fi notificat de fiecare dată când va fi publicat un nou video.